Neața, mă, băiți. Neața. Salut, Dorian. Gata. Bă, ăla are Coasa. fantezii cu coasa ta. Are fantezii cu Bă, coasa. frate, numai coasa mea o vrei. Are fantezii cu coasa ta. Exact, vine notificare. Mă duc și zic că să pună coasa. Bă, nu bă ca 8D. Salut, Ștefan, salut, Ștefan. Nu-ți place, e fantezii. De la coasă tare. Bă, frate, dar ne mai jucăm la asta la RS. A, da. Atunci hai că dau live de voi. De ce tot rost mă liv? Ce e? De pe server, dau live în direct. Păi de ce? Care server? Păi, că XR de pe server și nu sunt. Vezi, nu te așa vreau, dă un like. Da, îmi place. Salut Coc, Rebe, Bot, Trebuie hai să da. vorbească cu el. Salut Promixi, salut Patrick, Slav, ești tu, mă. Câte puncte ați făcut? Tu jucai cu alt squad, mă, eu nu jucai cu ăștia și... Stai așa, jucai cu pistoleți. Bă, eu dansez. Dar ia spune-i lui Ștefan că te-am făcut ieri, mă. Cu cine mai jucai în afară de pistoleți? Băi, încep și tu ca ăsta Cu cu Reus. Nu Reus. Cu Rusu și cu Zi. Redu. Și făcurăm 44 de puncte, că 5 meciuri de care am în locații diferite. Păi, dar ce-i cu lacul ăsta, mă, bine? Aoleu, stai ar începe cu lagul cu aia. Îi dau bloc. Slav, ești tu, Patrick, nu te mai lua de fratele Rebelion. Asta e cu mine. Intru, s-a reapucat Speedy de CSGO. Am Da, văzut. știu, că zicea pe live că s-a enervat și nu mai joacă. Bă, vedeți că cred că am că scris. Bine, asta am auzit-o, n-am. Ce pe live. Te-au de tastatura aia, bombă. Și mai vrei să mai adă sau nu? Bă, care e faza cu hype? Ăla Care are hype? și fantezii cu tastatura și fantezii Cu coasa. ta. Sunt un Unde ero, mergem? ero, Unde mergeți, ero. mă? Nu-mi La noi, ziceți. La noi la locul. Mie nu-mi Nu ziceți. uite Milka Rebelion. Să mă ced. Mai Mamă, multe n-am- chesturi pentru mine, let's go. N-avem contest, ești prost. Ui, tactical albastru. Nu, Mamă, ăla e mă. știi. Am un lag. Cum îți deschid chesturile. Bă, ce Am un lag. Știu. Da, Asta chesturile era. mele, mă. Dacă mai ești atât de lag, mă tai curvă. Ai lag Rebelion? Dar el face Nu, nu, live nu, și nu. merge de la Păi atunci mereu am, nu știu de ce, dar nu mai zic nimic. în lobby E și pentru că am. n-ai setările bune, mă, prostule. Da, trebuie să pui 1080p. Stai, trebuie să Da, pui adevărat, de ce pui 1080 pe la live? De-aia ai și lag. Puneți 500.000 bitrate. Auzi-l, mă, și pe ăsta. Auzi. Băi. Dar nu că mie mi se vede pixelat dacă nu. Mamă, ce este epic. Mi-a dat P90, lol, let's go. Easy. Ai, spam pe Steam. Îl vrei tu? Duci. Nu, nu vreau. Rebelion nu știu ce mai zic. Bă, dar am nevoie de toate... Bă, Patrick, toate lasă de- și mi armea, că n-am nimic. Am una red, da? Și ai tu nevoie, bă, de ammo box-uri? Da, O să ți le las. Așa nu pentru dar că lasă-mi, da. te rog. Îți dau loot. Uite aici. Ia. Dar nu trebuie. Încă 5, încă Uite 5. aici un famat, Rebelion. Încă 5 mai trebuie. Ce vreau, vezi că totul lumește. N-are nimeni nimic cu tine. Îmi trebuie undi. Încă folosi schema Noi asta. avem și Bă, Gabi, ce râs. Rebelion, dacă Bă, găsești Rebelion, o undi, să fă punem shield. asta pe... O echipă blană din România. Ce mă shield, mă, ce vrei Veniți de shield? aici și Shield luați acolo. plecăm Nu toți fac, pe mă. asta. Păi eu am un big pot. N-am dat să-l dau. Eu am minion și big. Bă, vezi, poate e acolo. Nici să fie cu Am găsit ară albastru, mă. Bă, ia tu P90, eu că n-am nevoie de el. Nu, n-am nevoie. Am nade-uri, îmi trebuie un shotgun. Nu fi pe aici, nu. Suntem proști, bă, că sunt bine aici, sunt dați și mine. Hai, Patrick. E epic. Eu îmi dau big pot. Bă, dar acum la Ce normale. echipă? Acum e. Are o logică. Nu cred că Ce? că dacă te mergi ca Fortnite. La Că normale. folosi schema asta, da, da. Numai eu pot face de astea, le pun în înclinate. Haide. Uite, bă, e mă. Haide, Patrick. Nu, nu pot să puteți, așa
Bă, lăsați-mi mă boxurile, vă rog. Haide, mă! Păi numai că nu te mai aștept. Nu. Dar vrei să treci. Hai, Sebastian, ieși și tu. E Coc, bă, nu-i Sebastian. Bine, mă, Coc, Sebastian. Bă, așa, e Coc, punem nickname. Păi cum să spun la Fortnite nickname? Coc prostul, Sebastian. Te duci, apeși pe mine, ad nickname și gata. A, pe bune? Ești prost? Hai în whip. Nu uite-te la făcut. Eu merg cu Whip, dar cu barca. Bă, dar vă rog, eu... Eu fără barcă nu merg. Bă, mai am nevoie doar de... Dar trebuie doar într-un singur meci. Păi, mai sunt 47. Nu da cu barca. Un prost. Eu cu barca. Cine credeai că poate să zice cu barca cu pădure? Dar nu te mai du asta, Iolo. Asta e. Dar nu, vreau mă duc doar să nu te dau și hai că n-am știut. Dar nu o deschide mă boxul de pro. Bine, dar să spui și... Dacă nu le deschizi și le lași acolo fără ca măcar să știi că există. Nu-i condemnație. El e tatuiting-ul, băi, bot. De aici de unde văd eu, mai Tactical verde la mine. De fapt îl iau eu, ce dracu, că am pam. De asta. Dă pam prost. Păi pot să... Hai, mă. Coc și tu ești live, mă? A, care găsim acest epic? Îmi place să- Care găsi acest epic? Eu am găsit. Nu știm. Bă, dar A ce picat să pinache din el. pot să intru și eu? Nu știu, bro, aplică pe site. Bă, dar, Nu, de nu exemplu... scrie, pot să intru soft. Bă, dar fiți atenți. De exemplu, dacă voi faceți ceva, mi se pune și mie la level. Nu. Ca să fost prea ușor, făceam 10 level-uri. 10 level. Bă, dar nu mai... Pe ăsta o luptat tot waiting-ul cu aia și nu mai... Mi-am nevoie de 4 ammo box-uri. Dar nu am deschis niciunul. Bine, dacă... Eu am decât 2 arme, dacă știți asta. Mi-e frică doar areuri. Am Dacă 200 de găsiți un glonțe de pump mai arei. bun decât Green, îl iau eu. Uite aici. Bine, lasă-mi să deschid. Și dau... Joci pump, bă, botule. Da. Aoleu. Pump is better. Ce better, Bine. când dai 20 de damage și poți să dai de... Poți să dai Da, de dar primul 20 de meci dai tu, dar eu de pe controller dau 200. Da. Din păcate, Slab, numai pe că... tur nu știi să tragi. Ești un Acum slab. mai întrebe 3, acum mai întrebe 3. Ești bă, bă, poate. Eu de pe controller dau 300. Uite pump albastru Dai dacă 3. ești șmecher. Ia uite pump albastru dacă ești șmecher. 400 dau cu ăla. 400, 180, e? Păi da, mă, te las, o aștepte și primele 5 secunde. Am full nade-uri. Eu am 3 nade-uri. Da, tu ești frumos de la nade-uri. Slurpee și la mine. Ce plac, ăsta, mă, mergem poze. Tu și intră pe jur. Slurpee la mine. Vine acum. Green tech la mine. Ammo box la mine. Dar nimeni. Încă. Aveți, mă, SMG sau ceva în genul? Arunc eu bandaje, mă. Era pe înainte ăla. Bă, da. What? Bă, lasă-mi Rebelion Slurpee-ul ăla. O roade deja. Ai luat tot, mă? Lasă-mi să mi-l dau. Nu ți-l dau, mă, că găsești tu, big. Bă. Shotgun verde. Bine, dacă nu găsești până Cu ăștia joci, păi ăștia sunt, fac parte din squadul meu, mă. Eu fac antrenament acum cu squadul meu, practic. Te antrenăm pentru Hai de turnee. ammo box. Nu, n-am deschis nimic. Cum eu joc numai pentru turnee Fortnite? Pentru normale sau așa nu joc. Bă, ale morților de normale. Dacă joc la solo, cred că la 2 sau la 3 n-am mai jucat în viața mea. De Am mult. nevoie doar de 2. Bă, pot să-mi dau o grila Tech Mod. Unu mai trebuie, un ammo box. Vă rog. Bine, ăla o să fie găsit de mine. Uite aici. Let's go. Hai să deschid. Hai, da. Te rog, nu deschide. Nu, deci. Ăsta nu le Hai, vine aici și deschide. N-are dublă. Grenade care vrea. Vino, mă, dă-ți tu de asta, mă. Hai. Ui, vezi? Bă, am găsit bine. Ai grenade, sigur? Câte glanțuri aveți? 138. Ai 300? 350. Păi am Dă mult. și mie 100, ca să fac 200 și eu fac 100. Ce dai tu? Stai că
100 fix. Păi dă-mi ajută. Bă, mă ia zona. Nu contează, tot Îl mai ia și de Uite, Mamă, bă, câte dropuri, nimeni nu ia dropuri. Am înțeles. Hai la toate dropurile de pe hartă. N-ai tăpeu. Merge cu baga, nu? Nu, copiu. Ieri nu s-a întâmplat fază cu dropuri. Bă, Ce faci, bot? ce Bine, mai era de bot. pickaxe care l-am eu acum în afară de Candy Pe X? care? De ape-ul ăsta. Uitați-vă un pic la pickaxe-ul meu. Hai că știi vreun ban. Bravo, Hai că n-am luat eu locul 1 la Lixcap Da, și da, era. multe Bă, topuri player la... acolo, player acolo de-o bă. Unde? O player. Imediat la site, mă. Păi lăsați. Avem în ambele părți. E unul singur acolo. Ăsta e site-ul, mă. Ăsta e linkul de la site. 23, 20. cap. Ce faceți, mă? Vă bateți? Da, e Îl player aici. bate pe ăla singur. A, aici. Bă, dar vedeți că-s mai bine player de... Am dat grenadă new team, doamne. Bă, mai sunt. Trebuie să-l pușăm pe ăsta free. Sunt mai mulți aici. Mai sunt mai unul în apă, e de 20. Așa. E acolo, uite-l acolo. A fugit. E spadul lui încolo. Bă, uitați-vă în spate, că trebuie să vină ea. L-am potolit eu pe unul. Bă, frate, dar construiește la adevărat. 20 la 1. Are sniper. Eu zic că mai bine să dăm abandon, că avem și în fază, în spate. Hai că îi ținem. Ce mi-era cu... Bă... Unde te duci, Bă, rebelion? eu ți-am zis că joc cu voi doar că știi problema cu practic se întâmplă cu mine. Păi așa e și la mine, ok, în timp săptămânii n-am timp să mă rog. Eu. Nu știu, cine vrea. Da, haideți mă să rămânem aici. Ai grijă de tine, nu că să mai stai și cu încă 3 după tine care trebuie să conduci. A, mă, sunt eu? Taci! Da, Se- încearcă tu, repede. Știm cum eu Hai. sunt liderul, trebuie să... Hai să ne grupăm toți, Justine, hai. Justin, Patrick, haideți aici. Mamă, că îi țineam pe Lasă-te ăștia. repede, repede, să vedem cum se descurcă. Dacă se descurcă bine, rămâne el. Mergem pe pod și Nu, nu poți să nu pun amândoi și îi facem bază dacă vreți. Acum să vezi pe rebelion că bagă degetul în gură, vede cum bate vântul, zice mergem în direcția nord-estică. Ia mă ia. În stânga! stânga. A, la drop, hai. Nu mergem la drop, nu. Ba da, că vreau pampetii. Campăm drop-ul. Hai la drop. Campăm drop-ul, pune-l campăm tu, eu le iau de 10 ori. Nu, mănânc. Hai, campăm drop-ul. Hai, mergem la drop. Ce? Drop-ul meu. Ai Al grijă, meu? stânga, dreapta. Merg? Ăsta e playerii! Da, mănânc, dar nu acum. Mai târziu. Ce vrei să ai player? Hai mă, mă lași tu. Cu coc. Am las că o să mănânc eu Ce mâine. negăția făceam când erai tu mic. Trebuie să vorbești aici cu coc. P90-ul meu! Uite-l! L-am luat. Dacă da P93 că-l vreau. Mergem la următorul drop? Da, le luăm pe toate. Hai. Cochiu spaima, Da, vedeți să nu stăm unul în spate, asta îl așteptăm pe Justin. Hai să-l așteptăm pe Justin, mă. Că poate și ea snipe de la unul, că stă în spate. Mă bagi cu voi în conflict. Mă faci cu voi în top. Păi ce? Bași cu fani confo. Se bine nouă. Number 9. Păi bagă la. Dacă vrei, nu jucați bine, putem încerca eu cu ce... Ce, mă? Că e de treabă. Eu zisei să nu stați unul în spate, unul în partea Asta pe altă. loc e Haide! Player în față la sud-est 120. Da, și eu la fel. Doamne, la drop-ul. Drop-ul e al meu, copile. Vezi că ți-ai snipe acolo. Ne țin copii proști. Ui, ce era să-mi iau. Drop-ul e a nostru, mă. Ce mă... Bine, meu. Vedeți că... Mă piși pe el. Două P90, bă, dacă mă piși pe el. Vedeți că ăștia cred că... Bă, vezi că ți snap cu aia, copii prost. Da, asta e că-ți bate. Hai, ne facem bază din fier aici. Da. Veniți înăuntru aici, veniți înăuntru. Veniți înăuntru, că mi-a lăsat. Sebastiane, ia uite. Păi dacă mai joci la mișto, mă piși pe tine de copil. Cine se joacă la mișto, idiotule, vina lui că și-a luat sniper? Nu vorbeam cu tine mort. Dacă mi-am luat de 3 ori snipe. Dar pentru că stăteai pe loc cu aia. Dar nu stătea pe loc, că mi-am luat când mergeam. Ia B. Faceți din fier. Nu, e ok, le Nu mai dai edit-o. Luați acoperișul, idiotule. Poate mai iau snipe. M-am distrus și toate kill-urile. Spamează. Hai că nu. Perfect, hai. Hai, să ne pușează, hai pe ei, trebuie să ne bate pe ei. Da, pușează. Sigur pușează. Știam.
știam, eram Hai știam. box fight cu ei dacă vor. Intre bă. Hai, 4v4 DM. Veni aici 1-1 deasupra voastră. Da, ăștia vor box. Ăștia 18. Mai mult pereți editați avem. Bă, uite, Vezi că are sniper, are sniper. Dar nu ieșiți, coaie. Nu prea glanțe pe shotgun care are. Puși, vino în spate, vino în spate. Am bug, am lag. Gurile, n-a dat bine. Da, da, o, da. dar tu nu. Bă, repede, bă, nu mai da așa. Au plecat. Nu mai știu repede. 22, 44, 1. Nu știu, de la Lidl. Dar de nu mai ieși, nu mai ieși mă. Eu credeam că mai sunt boxeri acolo. Bă, zice, nu ești normal, coaie. Dați-și mie glanțe, dar are și de shotgun. bine. Ce, cât ai? Salomon, sarte. De are și shotgun. Și ia, uite, și De arena 72. ia încă de 50. Mersi. Ca să am și eu cât am. Oh, lu. Nu merge site-ul, deci e în loading mult. E în loading 5 secunde, nu mult. E ceva antivirus. Unde plecăm așa ceva practic? Hai. Nu mai ce copilul pro. Asculti sunetul. Nu mai edit, dacă ești clar, nu mai edit. Păi da, mă, Am și eu pot. cu asta, orice prost are cu asta. Nu suport cu asta eu, mă. De-aia băgai pentru băiatul Bă, ăla, dar player pe nu. apă, player pe apă. Care tu te dau, mă, Doi. aici? Eu mă izolez de voi. În față n-avem player. Bă, da, tu ești prost, mă. 22 din nou acolo. Ia, vreau să știu. Își ia spam copilul ăla. Bă, Sebastiane Baca, nu, Sebastiane Coc! E baca, da, e baca. Da, Bă, nu mai urla. păi da, nu mă crede. Ești prost. E vaca, mă, nu știu. Hai, Da, ce morți mă zi. Da, ce ești vaca, ce comentezi. Nu suport, mă, Haide. ripa. Bă, în nu. dreapta, în dreapta. Hai, mă, veniți în zonă. Ia să tragi! 20. Dar nu mai trage, mă, omule. Bă, calmați. Uitați la mine ieri pe Da, uite cum mergem despărțiți. Acum ne luăm snipe. Uite, vezi, Bă, player. Nu te ești prost. Păi mergem unul cu unul. Trebuie să stăm unul în spatele altuia, fix. Player acolo. s-a murit ieri. Nu mai... Oh my god, i-am dat bă la o Te-au și grămadă. m-am văzut singur, să-i scăpa. Bă, gata, mă, nu mai urlați, mă, copii de 12 Gata, ani. vorbiți mai puțin. Aoleu. Calmați-vă. Pe ultimul, dar pe ultimul de acolo. Nu, i-am dat la o grămadă. Că i-am dat cap crack, i-am dat cap crack. Ce zic, i-am dat, era rău. Aoleu. Aveți, Rebelion, ce iei? Bă, mi-a zis eu că sunt bot, mă simt. Ah, crede-mă, doar că... Crede-mă că doar baca e La așa. metal bă. are sniper acolo, aveți grijă. Da, știu. Eu stau și mă pe conius. E coc, mă. Nu, e baca. aveți grijă că dacă n-avem zona, o să ne ține toată mapa. Ne focusează. Dar de ce Rebelionul le-ați uită în făcut? spate, dacă e. În dreapta și în spate nu avem player. Morții noștri ne-au făcut toate din lemn. Nu. Ca să fie proști. Da, ca să ne luăm niduri de la ei din față. În spate avem decât acolo player. Probabil. Player în spate? Da, avem peste tot în spate, aveți grijă. Rebelion, exigează înapoi, în spate de tot. O da ne-ai dur de acolo. Uite-l, acolo. Tragem. Uite, Te schetezi. la bric. 20. Nu mai interes că mie că mă cerți dacă îți dă snipe. Are, uite-te, și trage. Își ia spam, își ia spam. Da, ce strâmul se apă. Neiduri. Ce se Ăștia dau Vedeam câte nouă una. neiduri cu aia, de ce eu nu-mi dau neiduri cu ăștia? Intre pe râsul la vin în 2 minute. Dă pe aia din față, că ăștia se Păi șterg. jocul scade, vreau. Dă pe... Bă, ai câte 3, dă că dau ping-ul, pun ping-ul. Uite acolo, hai. N-am neiduri. Stai că pun eu. V-am dat aici că sunt neiduri. Da, Unde, unde? Hai. Dau 3. Nu le-am luat. Nici eu. Dă-te să pun checkpoint-ul, dă 2-3. Unde? Pune check-ul. Acolo. Sunteți snipe. Hai, dă-ne loc cu sniper-ul, bă. Sunteți Hai, mă, gata? dă-i o dată. 3, 2, 1 și... Hai că fake. 1, 100. Nice. Nice. Cel mai bun Puși. neidur, hai că... Nu, nu puși. Nu puși. Haideți în zonă. Hai în zonă. Zona. Bă, mersi. E free, în afară de ăstea din față. Pe la Nu e poate, free. pe la poate. Ba da, e free, vină pe la mine. Da, pe la rebelion, pe la rebelion. Coaie, unde e Rebelion rebelion? e team leader, mă, ce ăsta, deci ascultă. Dar cred că-s player aici.
Da seama. Păi nu mai... Ne luăm high ground-ul. Să rotezi, să rotezi. Da, bro, dar să Hai, rotezi rămâne și pe ai, nu cobor la ei, nu cobor la ei. Nu da presi, stai să... Crack. S-a urcat. 31, nu? Zonă că ne fut și după. 2 capuri de 61 Bă, nu ți-am dat. du-ți crack. Hai, urcați. Ori în caz... Urcați, hai peste ei. Fai, Păi, m-am blocat. suntem în zonă... Knock 1. Bravo. Knockout-ul? Finish la ei. Hai, urcați peste ăstea. Hai peste ăștia. Mă duc, iau ceva arme bune de aici. Bă, noi nu avem haiometri. La mine. Păi, Bro, am lag. Mergem nu poze. te bate, bro, că player sus, bă, te... Avem player aici la mine. Player la mine și am lag. Mergem poze. Și numai eu știu cum merge. Păi. De tot nu înțeleg de ce ne bate Am pe lemn, că am prea puțin lemn. Păi, Eu am lag rău de tot dacă mă credeți. Da, bine. Nu ce să spui, chiar să crede să bine. Da, mă, dai să urcăm mai În sus. spate n-avem playeri. N-avem că spamează 4 oameni de pe high. Uite, la mine. Am box aici. Rachete aveți? Dați-mi rachete. Nu. Ia, n-am. Ia, n-am. Nu. Uite player aici. Vezi că eu o să încerc să dau... Dar de ce nu știu pe hai mă? A, n-am eu. Bă, nu. Haideți la mine. Aș putea da high-ul jos cu RPG-ul, ce zici? Dă. Ia, unde e? Asta, Hai. că mai așteaptă puțin. Că-i dai în cap... Nu, n-are sens, Un checkpoint pe zonă. sunt prea mulți. Da, Haideți. care fac eu tanul? Dar veniți la mine, vă rog, că am un layer foarte bun la mine. Bă, dar... Foc la mine, am un layer foarte bun. Urcați un etaj trebuie să urcați. Așa. Mi-a zis Vreau să zicea de mine, nu de tine. Să intre pe restaurant. Bă, dați-mi Așa. careva lemn dacă aveți, am zero. Am Nici 4. n-am. Hai, urcați, veniți înapoi. Vedeți că ne spamează pe audio. Nu am în pereți. Hai, urc, fă tunel. Construiesc patru. Hai, am făcut. Ce? Am zis că construiesc, să nu dai RPG-ul. Am înțeles, mulțumesc. Hai după mine. Direct. Hai, Zic că nu Mai am am- materiale. hai, eu te țin. Construitere, că ne ia zona. Du-te în față. Hai că pun fond de ăsta. Urcă. Vin înapoi. Construiți, după mine. Crack tunul. Fac tunel. 1 HP 1, trebuie să-și ia knock de la zona. Loc? Mort ceva. Mort unul. Dacă era Calamity, era 1 HP. Da, era. Bă, am ce Mai să mergi. De la Ivuvere dacă ai la... Mețuri, vă rog, mețuri. Da, și Mai- mă rog. Mețuri, te rog. Copiu. Mergem poze, bro. Uite-te de la zonă. Mețel, am 500, ia, split. Dăm split, hai. Continuă. Mai răsună, Peste mergi. ăsta, peste Fă ăsta. tunel. Peste ăsta, că luăm free kill. Luăm free kill și mețuri. Ai grijă, a? Am construit. Pe spatele. Așa, am luat. Bravo, Coc. Mi-am luat-o. Mamă, ce rând m-am făcut. Bravo. Foc pe miniuri. Stai că vreau să iau mețuri. N-am luat Pe nimic. miniuri. Uite mețurile. Top 2 din nou, hai. Hai că luăm minul, Justin. Ați luat top 2? Da, Nu. da, am luat de fapt, nu. Vezi să nu-și dea să drop pe noi. Hai. Așa, hai repede, repede. Câte materiale ai? Stai, Nu mai am. vino. Coc mai are 140, 150. Coc vezi că ești aici. Își dă edit, ai grijă. Păi da, știu. Mi-e frică de asta. La mine. Ești 17 metri aici. Bravo. Mi-a luat kill-ul. Aba nu, la bravo. Nu! Mi-am luat rocket. Au căzut. Stai că mi-am... Loc, trec. Poate de ăla, e aproape. Așa, da. Nice try. Bravo, Loc, Coc, primul. coaie. GG. Așa, bă. Deci pe cât facem? Pare că noi câștigam meciul dacă nu mergeam poze. Bă, Rebelion, dacă ai live închide la ea. Dacă ai la închide la ea. Dar nu vreau mă să-l închid. Da, mai bine te joci cu laca, ca să nu faci nimic, nu? Hai că bine. 2500 de puncte, bine. Da, Per 3. de asta zic. Mai am nevoie Aproape, bine ai venit. de 4 taiere. Și iau ușor goal-ul. Emote win.
dar trebuie să-mi fac în seara asta challenge-uri, bă. Păi, dacă mai avem materiale acolo, îi băteam. Dar am la locul 3. Saltă pe dragon. Dar luam locul 2 dacă avem mare. Să nu mai avut să construiesc acolo și stăteam cu build-ul. Bă, ce monitor. 1, Blanau. Dacă aș avea și PC-ul bun și mi-ar merge ca Benji Fish și cu 400 de frame-uri în endgame, uai! Aș face la abonați, la like-uri și mamă și la puncte. Uai de capul meu. Are 244. Câți herți ai? 244. Hai, ai, mă, Rebelion mod me. Am strâns banii ăștia de când îi strâng, mă, de... Rebelion mod me. Nu-ți dau, mă, mod. la mine îmi dai. Scrie pe chat. Acum. Am strâns pentru monitorul ăsta să mă Rexana. Am strâns ce baloni. Ce nu-ți dau mod? Bă! Mod me, Rebelion. Nu-ți dau. Mod me, Rebelion. Mie mi-a dat. Rebelion mod me. Voi pune FPS bloc la 165, eu stau cu 120. Până tu acum te joci în 240 de Hz? Da. Așa, le dam mod Ce de așa. ce Bă, dar ți-a dat e- așa rău? De ce? 240 de frame. În Fortnite nu se prind 240 de Nu frame. se prind, da, și toți Are MGS, joacă în 160 cum joacă și Spizik. Spizi are MGS momentan. 0770. Master Garden. De ce nu merge site-ul ăla? Nu știu, bro, dar mie merge. La toți le merge. Nu mai țin, nu-ți merge. Bă, de adevărat, Rebelion, pune-ți FPS bloc la niște FPS-uri care rămân constant. La Dăm 200. la 200, dar nu prea rămân constant. Pune-ți-le Bă, ba pe da. 140 sau pe Și 160. 140 Da, mod. Păi la 200, am. Le pun pe 200, îmi stă în 190. Le pun Dar pe ce- 180, câți herți ai îmi tu, stă în Coc? 170. Câți herți ai, Coc? Pe 144. Eu am 60, am 180 de frame-uri, nu-mi scade deloc. Da, dar ideea e că monitorul meu nu face ori când... Eu am Ryzen, dude, am Ryzen. Păi și eu am Nici Ryzen, am mie. Ryzen și 5600. Eu am Ryzen 7700, 1800 X. Dar pardon. vreau să-mi dau upgrade la placa video, am 250 de... Eu am RX 580. Și eu am RX 510. De Lol. bula. Overclock. Same PC, by the way. Eu am Ai 1700. Da. Dar vreau să-mi dau upgrade. Eu am 1070 de X. Deocamdată mi-a luat Coc tot pe armele. Nu are cum face mișto. Ia zi, ai primii ăștia aici. Nu mă, că dau un slot și găsesc. Și la 10 tot găsesc aici. Gata, mă, te aștept aici. Hai să-l îmbăt. Păi, erau prea bune când am dat. Ei, vă aud din asta. De la Discord. Trebuia să dăm tot snake-ul de cală mea. Sau de la tine. Știi, Eu le-am dat, bă. Nu le-am, nu pot să le Bă, trebuie să ne ducem o dată pe creativ să, gen, să învățăm cum să dăm studiul pe fel. Ca să... Așa am auzit. Vezi că ai lag. Bai, cum să... Păi netul ăla merge? Da, mă, oamenii de la Discord sunt morți, mă, de Discord, tak doar. Dar noi ne audem bine. Ne au... Bă! Gata. Dă flopperul, că am 2 deja. Mă auziți bine? Nu. Ne audem bine. Voi v-ați curat ăsta, calculatorul de praf, gen odată la... Ce copil prost ești că mi-ai dat bait. Voi v-ați curat ăsta, calculatorul de praf. Gen în unitate. Nu. Da, câteodată. Da, știi că eu am pățit, efectiv, Hai, intră. spune, la un moment dat prea mult Stai praf. că eu nu mi-am, eu trebuie să-mi fac... Intră. Mi se închide PC-ul deodată. Intri. Sau plec. Patrick. Mai stau 10 secunde. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Pa. Vim o dată. Alo.
Ce-i cu Discord-ul vieții? Auzi? Băi, uite, nu s-a ție piatră, da. Alo? Ce-i cu pișatul ăsta de Discord? Ce-i cu Da, Discord-ul? s-a ție piatră. Da. E de la serverele de la Hai Discord. bă, în whipping. Dar tine se simte că se băguiește, Patrick. Nu poți eu. Hai, parca whipping. Bă, avem zona, e perfect. Dar n-am hai să luptăm, că n-am... Bă, care are setări bune de OBS? Hai, vezi? E gen să-ți meargă bine rău de tot. Da, eu. Să-mi dai și eu. Dar nu mai pun 1080 pe euro, pun 720 pe euro. Adevărat, nu mai pun 1080 pe că... Pun 720 pe euro. Păi și cum schimb? Ai acolo la... Nu, A, da, gata, da. poate schimbă direct qualitatea. Lasă-mă că știu. Eu stai la puțin. Pot eu să fac live. Dar ideea e că eu nu fac live pe 9 persoane și așa să-mi vină thumbnail-ul ăla acolo. Când o să... de la un thumbnail 3. Când o să plece Bobby de la mine, adică... Bă, player. Am doar un rău. Unde sunt playerii? Fix în față. Acolo. Am doar un rău, trai. Acum vine. Asta. Dar n-am shotgun eu, bă. Eu am doar un rău. Te pușează, Pop. Da, știu. Eu am un tech. Am un tech și se vede. Cred, una știe la cel care te pușează. O fost. N-am ce să fac. Mort. Bravo. Bine. În finish. Bun. Mi-am Bravo. bătut pe ambii, așa. Bă, vezi că mai coboară unul la voi. Am în spaletă pe APV. Bine. 33 la 1. Mai așa și de glonț, sper. 75 Am am asta. dat. Mai. Uite, am dat acum aici. Am dat cred. La mine. Care dă neiduri? Eu. A, da. 100 ăsta. Bun. Nu le dacă are de mine. Knock. Bravo, bro, dă. Nu la pe una pe. Mort. Mor toți? Ceva, mă, am 4 de glonț, se Băi, pare. uite așa, ți-am zis. Ia glanțe, pară. Mi-am făcut o setare ieri la Fortnite. Altceva. Îți dădui, mă? Nu. Când băgui Fortnite-ul. Am o full nature, care îmi dă și aici aici. Uite aici. Gata. Nu mă spălă-i. Care-i să? Ăsta, prostul ăsta. De frate tău. Nu mă spălă. Ui, am mă spăl. Taci! Apoi, mod. Nu mai las. Glanțe de sniper câte aveți? Cam 7. Uite de aici încă 21. Bă, dar tu ai glanțe, mă. Este. De SMG câte ai? Cam 81. Am 59 pe lângă și 89 pe talentă. Cu câte ai de are? Am 200. Am 122. Aveți 3, rachete? normal că am loot. Aveți rachete? Da, am rocket, am rocket. N-am rachete. Lasă, folosiți amândoi rocket. Aici, big aici. Hai să luptăm whipping-ul. Big aici. Îl iau eu. Am mică. Păi dă-ți-l. Uai, îți dă la mici. Am decât 3 flopuri eu. Ce mitic, bă? Ce? Dar nu-ți dai, mă. Scar, let's go. Și miniuri. Ninuri, dă-ți... Dar nu mai am. Ce? El Patrick. Dar nu mai am. Bă, dar Ninuri la whipping-ul mine. nu-i lootat. Hai că ia mine. Dă-mi mini mie. Ia. Ce căcat stăm? Hai să luptăm whipping-ul. Hai, o să lutăm aici, chiar. Am scar atâta. Am un loot extracat. Păi e lutat, mă, nu e. Bine, am full med. Bă, dar eu îmi las rochetul ăsta că n-am rachete, frate. Dă-mi-le mie dacă ai. Și ce rocket? Ce Înțelegi bazuca-ul ăla dacă... Nu-i lutat. Cum că nu-i lootat? Niciodată nu-i lootat aici. Dar la tornei de fiecare dată e lootat. Ba nu. Big aici și miniuri aici. Dau eu big-ul Ia eu sau- miniurile. Ia eu miniurile. Bă, las 3 flopuri, care vrea? Stai că mie mi-e frică de... Care ia bigurile? Eu iau miniurile. Eu iau bigurile, atunci 3 flopuri aici. Păi trebuie să vă dați. Dați-vă biguri. Lăsați-mi flopurile. O șuță, mă. Ce este pic, tăte? Acolo unde puse ce cu ele. Unde vede? Bine, Unde Anti. mă miniuri? Grenade aici. Care e alele ea? Bă, unde-s miniurile? De fapt, ia lasă-mă că le Grenade și iar... am 6. Uite aici, mă, cu tot cu big. Iar ai grenade și... Big cu miniuri aici. Și medkit. Big battery sau big... Vrei tu să-mi dai, Patrick? Am 3 grenade.
Am 6, dă-mi-le mie, dă-mi-le mie. Eu am 10. Aveți rachete acum. Nu am Bă, n-am. 3 încărcate. 3 încărcate, 3. Descărcate, nu? Da. Eu 2 descărcate, una încărcată. Da, o iau. Da, o iau. Da, bine. Aș vrea urca. Ce prost ești, Stin. Da, mă, da, băi, te-au prins că eu la pișamaș pe tine de idiot. Care zisă, mă? Niciodată să- Cui să-și? Mie, mă. Taci. Da, cui zisă-și, mă, asta? Mie, ție ți-am zis. Zi, mă, zi. Ție, mă. Grăna de aici. Am 10 în spoli. Bă, să avem toți grenade, să vezi ce facem. Cum am făcut meciul de toți. Doar că acum trebuie să le dăm mai ok toți. Că le-am dat caca. Uite aici. Te l-am citat rebelion sau? Nu. Ok, dă-te zi. Bine am să zic că n-am dat de player, dar acum am văzut că am kill-uri. Aha, bravo. Deștept. Justin, ia marshmallow. Cam la ghiaraș. Super, e fain. Uite aici, sunt 4 ciuperci. Hai mă, că asta Hai la să facem. rebelion, hai la rebelion că e singur. Câte puncte ai? Eu? 2500 pe ăsta. Uai, dar pe al meu aveam 3800 și mi-a scăzut botul ăla. Rebelion, tu câte puncte ai? Nu știu. Justin, tu? 3430 am. Rebelion, noi poate facem 4000 azi. Am 2465. Și Justin poate face 3000 cu Coc. Nu, Dați- Coc, nu așa, uite așa. Dar nu, bă, lasă-l, poate și asta ai să vezi ce nu-i jure. Bă, dar n-aș caz la mișto, mă. Vreau să-și fac. Salut, Rebelion. Dați că acum râzi, dacă nu o să-și ia snipe, nu o să mai râzi. Dacă și anul că acum... Unde merge, mă? Ăsta intră pe Fortnite, doar să-și dea reset la building. Hai să stăm toți în buș. Hai să stăm buș, adevărat. Eu stau buș. Da, stai Bă, în aveți buș. rachete acum? Da, și voi scoateți checkpoint-ul. Spate, checkpoint-ul, acum. Rebelion, checkpoint-ul. Bă, aveți rachete acum? Da, că să zi pe loc. Le-o rachete, suntem pe loc. Ce rochit ai? Ce raritate ai? Verde. Da, verde. Dăm, bă, rachete. Rebelion. Na, mă, dacă stătui pe loc. Oh, player sus. Foai! Care avea biguri? Care avea? Cred că nu. Eu zic să-i spamăm, eu zic să-i spamăm, eu zic să-i spamăm. Ce ai Rebelion. față? Ce? Dați-le! Păi nu le mai dați, nu le mai dați. Acum le dați dacă le vreți. Când... M-a pis pe aici! Bravo. Controla-mi spate, oi! Băi, acum. Am hai. Le dai res, te țin. Copile. Spate. Ce skin e un skin alb, unul așa. Ai ceva healing, Coc? Da, băi, nu vezi? Uite-te Nu la... coboră rebelion pe el. Băi, de mine nu am, bă, dar tu vrei să-ți dau și ție. Nu mai coboră rebelion. Dar n-am cum. Băi, ce-a coborât, coaie? Dar mă ridicai. Eu sunt box, copilul ăsta prost. Vine acum. Bă, frate, de ce tot au ăia? Măi, 117. oricum eu mă încurc în butoane acum, vezi că mă încurc în butoane rău de tot. Dă-mă finish la ăla. Unde-i? Ah, De eu de voi. Bă. Oricum eu nu fac nimic. Vă zisei. Am big și miniori. Bandaje. Am big și miniori, Patrick. Ia.
Lângă ești. I-am dat shield. Patru pe shield. Capul e necol ăla. 200 de glanțe. Bă, la mine. Nu până? Ajutor la mine, că am lagul vieții l-am. Mort. Nu! Nu mi-a murit în față! Am lagul vieții, oricum o să închid OBS-ul, că nu-l mai suport. Nu, păi nu fac nimic, cam de că voi faceți. Bă, am 500 metri. Nu e adevărat. Bă, Da, Patrick, mă las dă-i că mă push duc. shield, dă și mie. Mi-a Am dat 7 și mine. shield. Am 7 miniuri. Dă și mie, cu aia până acum cerse și nu dă nimeni. Dar n-am fost atent, ia. Până nu schimb eu toate setările să nu mai am lag deloc. M-a văzut, bă, pe mine. Da, ne focusăm. Da, Petruț. Metalul. Așa, am dat doar niduri, Trei. să nu le mai am. Duceți-vă la Patrick, mă, că-și dă medkit. Dar mai am 500 metri. I-am Și el 1000 mai Dar are. ce-ți dau și ce da Patrick, hai, uite, îți dau eu la lemn. A, le-am luat înapoi din greșeală. Ia. Așa. Glanțe de iar, vă rog. Ia. Lua sniperul care vreți. Am eu 900 de euro. Mi-a I-am dat, dat eu mi-a dat. 300. Adică când avem nevoie de ceva. Da. Ok. Lasă-mă, De cineva. îi dau rochet. Să spargă, să spargă. Nu, că eu țin. La scoaduri sau E turne? unul? E unul? 2, cred. Doi. Hai să mergem în zonă. Dar nu, hai să mergem în zonă, bă. Spere la mine, unul în zonă. De 2 de 31? What? Bă, hai să mergem de aici. Veniți, pe jos pe Hai aici. pe jos pe aici. Dași mă. Acum cine e lider, dacă am murit. Rebelion, ajută-ne și pe noi. Zine și noi. Vă zic, mă. Uai, cum ne-am dat cap? Încercă să ne coordonezi, că e așa. Hai că am level 36, bă, încă 300 aer mai. 121 de metri mai aveți. Azi nu Nu mă se mai gândește la asta, aere. Azi nu mai culc. Băi, Patrick, nu mai sta așa în față, că ți-i snipe. Stai cu grupați cu ei. Vezi? Ce zici să-i? Taci, mă. 50 de meci. Ia Bine, 50. dar hai să mergem în zonă, vă rog eu. Te ține. Ce cu contul? Stăteam în fond, l-am spart. Ne rotim și după tragi. Veniți pe mine. Fugiți o bază din fier. Da, Patrick, că n-ai învățat de ei. Să nu vezi chestia asta. Uite, da. Gata. Dar eu am pățit-o și nu mă mai fac. 22 ăla? Am. Na, Băga-mi idiotule. Haideți mă la mine. Dar Doamne, coai. Am med, vină la mine că am med. Du de la Patrick, mă. Nu trebuie să ne rotim toți odată. Ia să vedem buclu tău cum mă spamează aici. unde e medu? La tine nu l-a dropat, lol. Țineți-vă pe ăștia. Și eu sunt idiotă. Bă, uite player acolo, spamează. Făgeam. De ce? Cum mă ce să-l spamez? Pe aproape, Băi, player aici. Bă, aproape, se rotesc aproape. Unu. White, de 2 ori white, e 10 Mi-a așa. dat. Cu aici, ce bine am furat kill-ul. Glanțe de SMG, glanțe de SMG. Bă, ăsta aici. Crede-mă că am foarte multe. Ia de SMG de. Ia. Ia 1000 ți-am dat. Cea. No, Nice. nu mai Mai trebuie, iau și eu. nu mai trebuie. Aveți Ok, full n-ai- Fugiți. Țineți metalul, dacă auziți în ei. Am eu miniuri. Țineți metalul. Metalul. Ieși. Metalul. Ia deschide. Eu mai am 500 metri. Adunat. Sebastiane, ții snipe. Miniuri. Sebastiane, Sebastiane, dai mețul lui Patrick. Câte? Ce se dau? Are decât 370 metal. Am 400 adunate. Care? Da. Ai miniuri. Da, am eu 3 miniuri. Hai să ne Aha, rotim hai mă pe frate că mi-au eu damage. Avem free rotate aici. Dă tu un mini, îmi dau eu un mini. Ia. Nu vă mai interesează mețurile, că aveți destule. Dacă vreți să nu vă luați laser, vă pun ce pun pe zonă. Dar nu așa, nu te duci bine așa, trebuie să mergem în față. Pune conuri, Să coaie. mergem în față, dar avem pe aici. Luați gen cu zona direct. Așa e bun. Da, să ia pe hai, că... Duceți-vă mă mai jos sub dealul ăsta. Uite Da, așa, asta bro. și de-a mea. Bagă-le rachetă. Jos sub deal, nu mai sta Patrick, că ții snipe. Bă, N-am încărcat-o. Pe sub deal, bro, că e free. Rotation, așa. Dacă dădea rachetă, îmi dea sigur.
Rotiți-vă mă pe la mine. Gata. Aici, la mine, la mine, la mine. La mine. La Patrick e perfect. Cum la Patrick? Eu iar ne-am dus. Repede. Stai. De fapt la Justin e perfect, ia uite. Bă, vină și spargi de la mine de aici. Gata, Dar nu-i spart. spate. Că n-avem timp. La spart și eu la 75 full damage. Își lua foarte mai rău de tot. Păi asta e și dezavantaj, Să știi ce-a așa. vrut, să știi îmi pare ce-a vrut. rău. Am intrat cu forța, dar... Unde-i drop-ul? Unde-i drop-ul? Că avem nevoie de măcar un pic. Bă, lasă-l mă naiba de drop. Hai, îi lași. Hai, focus pe player acum. Țineți de placement. Mai am 300. Luați-i pe aia care dau rotation-ul. Așa. Da, o să mai iei placement, stai calm. Țineți-i pe aia care... Ați vezi. Încerc O cu... pun ce pe zona. A, nu mai pune ce pe zonă, fi nervat. Ba da, pune-le checkpoint ca să știi pe unde. Gata, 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 atâta. Pe ce? Nu mai vorbiți, gata. Pe aici. Ți-am să le lasă. Eu iau rețin. Materiale care nu sunt de am 600. 300, Am man. 350. Nu mai are nimeni materiale, ai cel mai multe. Poți să devii în spate dacă spamează mult. Ne ține la poliție. Bă, dați materiale lui Sebastian să facă el tunel. Dă mie sau... Patrick, nu tu tunel, bro, că tu ești controller player. Nu mai, Sebastiane, făi tu tunele. Patrick, nu te despărți de ei. Să morți cu ăștia. Sebastian, făi tunel. Aici, pe la mine. Pe Mă duc. E free rotation-ul pe el, e pe la... Da, bine asta, că țineam și trec dacă. Uite-te ce era. Ai, ce caut de mine. What? Taci, foc, să mor, bă. O să mor eu cu aia. I-am dat un hit de 30 în cap și 4 de pin IT. Alb. Îi da 4 de pine. Alta. 4 de pin IT Nu, pe alb. nu dapte! Nu mă bate fumul. Rebelion, oprește live-ul ca să te poți juca și tu. Ce mă, n-aveți chef de trio? Ce? N-aveți chef de trio? Nu. Vreți neapărat squad? Da, îmi dai și mie setările dacă închid acum? Mi le dai și mâine fac iarăși. Lași cu setările tale. Dacă n-ai tu, are Justin. Că o să meargă și mie mai bine, zic și eu. Bine, blochez la 30, mă. Ce? Are. Ai oprit live-ul? Nu. Te oprește, spune că nu te încurcă. Bă, dați-o, Justin, dai setările ca să facă live-ul ăsta. Ce mă, lasă, mă oprește mă live-ul că n-am chef. Da, mi le dai, mă? Nu stau nimica. Aia, păi atunci nu opresc. A, bine, nu mai mă joc. Nu, așa. Ori ne jucăm, ori ne mai jucăm. Ne jucăm din ce, bă, Justin? Hai, asta e ultimul match și după îl închid. Live-ul sau ieși? Live-ul. Da! Și cred că și ies. Nu! Hai că ai vorbit. Că mă duc să fac sala. Aha, da. De mese sau? Da. Nu bine. Nu, mă, nu. Eu zice să o amâni. De ce? Să dăm straight. Ce sală, mă? De mese, cred să dă asta. De ce sală? Ce vorbește de sală? Că n-am înțeles. Că mă duc să fac sală. Hai că faci tu sală dacă e. Bă, băiatule. Crezi că nu fac? Da. Bine. Fac, da, și mănânc mult shawarma. Hai că mănânc dacă e. Eu în fiecare vineri mănânc shawarma, ca în program. Cu aia au făcut Savage. Și în rest mai sală. Savage din 10 meciuri au făcut 55 de puncte la turneul de squad. Lol. Așa de puține? Nu fi jucat cu squadul lui, mă. Păi da, dar la ce calibru din
Glacier nu mai are în Fortnite, ar trebui să poate juca și să vă scoată să facă mai multe. După meciul ăsta merg la masă, boys. Ok, înseamnă că și mă duc. Înseamnă că și eu fac sala. După nu miești, te mai joci. Hai că mă Ce mă sală, mă, taci aici și stai și joacă. Păi dacă tu ieși Eu rămân singur? Eu mă duc să mănânc, nu ies, idiot. și în cât timp vii? În 15 minute. Păi și eu la fel. Da, el face sală în 15 minute, vă dați seama? 15. Păi eu după meciul ăsta ies de tot. De ce? E normal, nu mai lasă. Că nu mai lasă la ora asta. Și atunci de ce ieși? Dar îmi plânge copilul ăla în casă, copilul ăla pro, dar Nu nu mă mai lasă. interesează cum stai la grind. Dar, păi, mă duc... Nu bine, mâine 10 puncte la turneu. Ies până la ora 6. Da, ieși. Mâine cred că fac 3. De ce? Păi, Pentru că pot să intru numai la turneu. Auzi, păi, dar mă piși, nu-mi pasă. Nu bine. Hai, ce cu practic să stați? păi ce practice e asta, mă? Da, Vrei și tu să luăm ceva bani din jocul ăsta sau nu? bro, dacă vreți să luăm, trebuie să ne jucăm. Că dacă vrei să iei bani, nu... Da, eu știu, văd că după 5 meciuri ies. Nu se iei din clipit, mă, trebuie muncit pentru Nu bani. mai dacă jucăm și noi 2 ore odată la 3 zile. Trebuie să jucăm măcar acum ca meciuri fiecare zi. Nu, hai, da? O să facem 10 puncte. Păi nu că Mongrel a luat bani cu Mitro și Ben și vă făceau practic jumătate de oră. Îmi zice Petru de ce nu vreau să joc cu el. Păi Da. bine, dar ei ajută Mie nu te destul. consider subiectul de joc, mie nu mă interesează. Crede-mă, Mongrel se joacă 16 ore. Poate că întregi. Nu contează, se joacă solo. Păi nu, gen, când, eu știu că ei când jucau la trio, Mongrel cu Mitro și Ben, și făceau jumătate de oră practic pe zi. Creativ, nu arena sau așa. Păi bine, de aia fiecare jucător solo, gen pot fiecare să se destul solo. Dar eu am la mișto, idiotul de chestia. Păi oricum, ei pot să joace și jumătate de oră. Big la mine și am și un mini. O să fac oricum, o să fac ea cu jumătate de oră, o să fac mai Dar mult nu trebuie decât să dau face- info, bă. decât face Joker, LOL, Sigi și cu Vaca, 7 ore pe zi. Practice, doar Ce, mă? ea, ne dând practice, o să facă oricum mai mult decât face Joker, Vaca și Sigi, jucându-se 24 din 24, toți împreună. Degeaba, dacă nu poți să joci singur, degeaba ai. Bă, dar mâine nu prea pot să joc. De ce? Bine, eu pot să joc gen la turneu și mă joc dacă e de la 4. N-am înțeles, e mai deodată. Sau de la 3 mă joc. De la 3 Păi și eu, cred că tot așa. de la 3 și până la 6 ies în 3 ore. Păi de mult, bă. La 6 începe mă turneul. Nici nu știi măcar dacă e mâine. Ce turneu, mă? Ăla cu puncte la arena. Bă, dar practic dacă e Dar nu ai niciun turneu mâine. Păi ia, și eu. Mâine nu ai niciun turneu decât RSX Boosteroid-ul. Viitor. Coai, ce trist. Păi sâmbătă Dacă viitoare vei e până duminica că se viitoare. 2. Bă, vedem mâine dacă... Nu știu, dar mă scria, mă, dacă era la compit. E decât ăla Boosteroid-ul și RS-ul, atât pentru mâine. Mâine nu e niciun turneu. Nu știu de ce îți vei de turneu și mă lua și pe mine așa tot cu turneul. Credeam că vă referiți la RSX Boosteroid și după îmi dădui seama că ăla e la 9. A, ba nu, e la 7, mă. La 7. Ba nu, e la 9, mă. La 7 scria, mă, 9. La 9, 21. Mâine zi de trei. Player la mine, player la mine, player la mine, gata, lasă-l. 44? E unul singur, unul singur. Un singur skin albastru. Eu nu prea am arme, mă, am decât... Aaaa! Da, pe letra. Mă duc pe mult. Aaaa, cât sunt! Mă spamează. Poate 3 rebelion. Unii ăla e 13, 13! 13, chiar că e 13! Îi dădui la damage. Knock! Noi le Acum iau kill-ul pe el. dăm de la... Au spate. stoi. Ce?
trebuie să mai fie unul. Gloanțe de are câte aveți? Alo? Iar Discord-ul face peste. Câte gloanțe de are aveți? Alo? Discord-ul. Ne pică Discord-ul, noi vorbim și vorbim singuri. Eu acum auzeam 13. Și eu. Prima dată dai info și acum Hai la drop. Dați-mi gloanțe de are cam 41. Am 30. Am 66 cu toate alea. Merg la sudare și Ce gloanțe vreți? De are. Câte ai de are? 300. Dă și nouă. bă, hai cu mine la drop. Eu stau să lucrez, nimic. Bine, și eu stau să-mi iau drop. Dai Oricum nu te stai de statul ai vorbit. Mie o să-mi dea scar legendar. Asta da? Taci. Mie îmi dă Cine scar Vrea cineva legendar. ca să dea SMG? Nu. Păi tu nu faci Ești rău și mi-ai zis că îmi dă bandage bazuca. Îți dă și bandage bazuca și scar. Nu-mi dă bandage bazuca. Dacă îmi dă... Îți dă ce vrei tu. Bine. O-ți dau scar. Dacă îmi dau gen să-i dau. Da, perfect. Nu-mi dau la ce îmi dă. Mi dai mie, nu? Îi dau la controller. Te rog frumos, controllerul. Oricum n-are aim assist. Hai, taci din gură că trag Ce mai n-are? bine, nici pare aim assist. N-are aim assist. De ce? Pe aim assist nu mai merge. E, nu mai merge. Dar Rebelion trag mai bine decât mine pe aim assist. Da, mă, da. Pică Poți drop-ul. te joci 8 ore de covax pe zi de pe trag. Da, da. Că nu e adevărat. Mi-au dat take. Uite ce copil prost. Uite ce copil prost, doamne. Ce prost ești. Tot ăsta-mi fără gloanțele, bă, da. Bă, cum am murit meciul trecut? Cu mâna. Cu picioarele. Nu mai țin minte meciul trecut. L-am uitat. Am un big, stachez big-ul. Ce am făcut, bă, meci? Dă-mi-le mie, stachez eu. Aaa, țin minte ce am făcut. Ai murit. Da. Make it aici. Fac bun la mine, fac bun la mine. Nu facem bază aici. Nu, e albastră. Da, E mor. green. Hai că nu-i verde. Eu am tot verde. Hai mă, facem bază aici. Ce vază, mă, cu... De ce să faci baza, mă? E a treia zonă. Dați-mi niște glonțe de are cam 90. Am 260. Am 80. Big pot acolo. Am 202. Las că le iau. Mai ia 4. Uite, Big Pot acolo. Am 3 biguri deja, am 3 biguri. Că uite Big pot acolo. Ce prostie. Ce amuzant e că dacă te car cine e Bigfoot? Cine, când mai cărat? Niciodată. Este așa sigur Rebelion. Rebelion eu mă îndoiesc. Ce mă? Nimic. Unde-i Rebelion? Am inventar. Stai să te prind, stai cu să te prind, să te stachez. Stachez. Uite aici, asta nu e aici. Aoleu, am E pus aici. triconă. Player! Unde? Nu știu. Prost. Bă, dar nu știu, nu se vede bine, mă, cu asta. Ce? Mă, vreau înapoi asta mea. Să e sniper, trebuie să le consum cumva. Lol. Asta se vede. Dar noi ieșim din zonă, gen? Rebelion tot acolo Cazul s-a meu e... Aha, m-am căcat pe mine. puțin. Rebelion tot acolo s-a pus box. Doamne, ajută să vină să dea cineva în apele. Unde să mă pun, mă, box? Se picu, ia uite, hai că da.
Big boss! Cu cal. El țipește-se big. Aici îți văd acum. Fiecare cu gândirea lui de proce. De pro, broce. Player. Bă, uita așa. Bă, aici, playera de bine la drop. Eu zis să-i. Ce dubă? E copac, mă. Bă, dar e player acolo. Urcă acum, player. Fix în fața, 20? player. Da, eu zis să-i, mă, eu zis să-i. 20 altul? 22. Pușăm. Până, până, până! 20 acolo. Toți până, toți până, toți până! Bă, de-aia mi-au. Trec pe la, dai! 20 altul, 20 altul! 20 ai. Ține pe. Sparge-l, mă, de jos. Bă, Patrick, dreapta ta, stânga ta, Patrick, poate! 20! 22. Îi spargem, bă, pe ăștia pe rem. Bravo. Îi spargem complet pe ăștia. Hai că-i bateți voi, nici nu mai Cred că altul trebuie. aici. Știu. Urc. Mă Spamatică, duc urc. ăsta la... Poți să mă duc? Am luat haiul. Lasă-mă că eu n-am kill. 50 joy. Ah, ăsta-i sfânt, că dai în 2. Knock. Astor. Alt squad, alt squad, alt squad. Mort. Alt squad. Unde? În spatele Legendar. nostru. Marș. În est, acolo avem squad. Și în spatele nostru avem squad. Peste tot avem squad. Trebuie să fugim de aici. Parcă. Git. Eu zic să mergem în salti, părerea mea. Dar trebuie să fugim, că ăștia vin spre noi. Hai în salti. Hai pe ei. Nu mă interesează, mergeți în salti. Bro, și din spatele meu, playeri. În spatele meu, playeri. Mi-am luat nade. Box, calm. Bro, sunt spamat. Fugi. Aha, nu mai pot. Bine. Eu nu mai pot ține. Nici eu. Mi-am luat pe coaie. Îmi dau un big. Și mie heal. Și ție. Ia. Hai că te țin. Imediat. Stai așa, mai ține-te puțin. Hai pe el. Trec pe ăsta? Nu? Finish? Am luat medic. Trec. Vezi că vin playerii. Am lemn. Ăsta e low. Da, acum Nu. 4. Ține-te puțin că îmi dau reload. De asta fuge. Trec, am 4. Minut, trei. Dacă ai healer să-mi dai aici, bă. Am doar un medic. Stai că am lag rău de tot. Vin să trec. Ăla-i cred, i-am luat cred. Văd că-l dă mine. Yellow. Bravo. Vezi că e trapă. Ia 4. Unde e? Să mor de la cred dacă îmi spărgeai. Asta, hai. Ți-am lăsat bani pe Epic. Mersi. Mai este un lucru, nu? Ia big. Deci mai avem și în spate, avem în spate. Unde în spate? Încolo, am auzit. Uite. Uite. Hai, dă-i. Hai, s-a pus un joc. Nu mai vede copac. Nici eu. Uite pe meci, că n-am full. Eu am full 140. I-am 5 Hai să coboră jos. Coboră pe la mine, că parcă știu că mai avea asta ceva mețuri, parcă nu mai știu. Dar nu mai știu nici unde era, mă. A, uite aici. Peste tot ai. Ui, mi-am luat aici. Uite playerii acolo. Hai să te prin spatele meu. Da, și noi la fel, că e. Hai mă, că ce trebuie să tragem cea. Da. Acum, suntem pe plus cu puncte oricum.
Serios, vreau să fac mai multe chestii. Am 2 minuri ca heal și 15 bandaje. Am 3 minute ca heal. Am full navy. Ne full. Nu am. Dropul ăsta vine în zona. Dar nu merge. Stă, dar ia o voie în fața noastră. Da. Dar o să-și ia target. Știi? Sper să-și iau, o să-i... Da, se bat aia. Mamă, ce trebuie cu glanța la pe el. De la doctor. Hai să se bat. Încearcă să dai un snipe ceva. Nu are caracter. Am luat tupul, am luat tupul. Păi dacă se putea între ei, cred. Bine. Eu zic să ne băgăm în casă într-o zonă, într-o casă în zonă, gen. Uite dropul. Nu te duci la el, mă. Ce-i sigur că nu vezi construcțiile alea din stânga lui? Nu, zic că e singur. Păi eu fi singur, dar... Da, cred că o să le ia ea. E normal, nu? Așteaptă-te, ho. Vină pe mine. Taci. M-am stat. Dă dură și pe mine, jos. Păi da, da. Dar nu? Nu cred. Nu cred că merg. Păi iau, am 20 acolo. Eu am lag rău. Îmi dau mineri. Da, nu, că am lag. Dar prea Nu mai că mult. închid o piesă. Poți să vii să-mi dai revive, bro. Dar cred că Păi, nu, nu ăla de sus, păi erau prea mult. Trebuia să luăm- I-am lăsat cred pe doi. Dar nu trebuia acum să luăm topul. Sau lor. L-am luat 8 6. Deci ce facem? Au ieșit, ce facem? Te duci și tu? Te duci și tu? Unde ai de dus? Da. Și vine 10 minute eu. Sau 15, că nu știu ce. Atunci, cred că mă duc și eu să vorbesc cu ăsta. Și în cât timp e? Păi când veniți voi îmi dați mesaj și... Și vin. Bine, bă. Hai ce. Gata, mă uiți.